Salutare și bine v-am găsit! Astăzi nu vom mai vorbi despre animale sălbatice sau locuri sălbatice. Astăzi vom vorbi despre un oraș. Mai exact vom vorbi despre orașul Roma, un oraș turistic. În prima parte aș vrea să prezint locurile pe care le puteți vizita gratuit și mijloacele de transport care sunt cel mai ușor de folosit și cele mai ieftine. În primul rând, probabil veți ajunge aici cu avionul, probabil în cazul în care folosiți o cursă low cost, veți ajunge pe aeroportul Ciampino. De aici cel mai ușor se ajunge în centrul orașului cu ajutorul autobuzului 520, care îl iei până la cap de linie, iar de aici stația de metrou este foarte aproape. Aceasta este marcată cu un M roșu. Metroul acesta roșu te lasă aproape oriunde, în orice loc turistic din oraș. Este metroul care traversează aproximativ de la sud la nord orașul. În interiorul metroului sunt marcate toate stațiile, fiind scrise și locurile cele mai apropiate, locurile turistice cele mai apropiate de stație. Prețul unei curse cu metroul este de 1,50 €. Acest bilet poate fi folosit atât la autobuz cât și la metrou. Biletele se cumpără în general de la automate, iar acestea sunt valabile 100 de minute sau o folosire, adică dacă ai ieșit dintr-o stație de metrou, nu mai poți intra cu același bilet, chiar dacă nu au trecut cele 100 de minute. În general, când vizitezi un loc pentru prima oară, după cum puteți observa, nu vorbesc în timp ce filmez, pentru că mi este foarte greu să fiu atent la mai multe lucruri, la ce vizitez, fiind prima oară când văd. Deci am hotărât să pun informațiile după ce am filmat. Aceste clipuri despre orașe mai mult sau mai puțin cunoscute vor fi adăugate în playlistul numit Jungla Urbană. Așa cum să începem despre ce poți vizita în oraș. Să spunem că te-ai cazat în cazul în care ești aproape de centru sau aproape de o stație a metroului cu roșu. În prima zi, cred că cel mai ușor ar fi să vizitezi Piața Spaniei. Un loc pentru care nu plătești nimic să-l vizitezi în Roma, este Piața Spaniei. Și dacă ajungi în Piața Spaniei, trebuie să urci pe treptele spaniole. Acestea nu sunt multe, deși pe multe site-uri scrie că obosești, așa, nu vă faceți griji. De fapt, nu-ți face griji că le vei urca fără probleme. Iar sus, ajungi la o biserică. În Piața Spaniei se poate ajunge foarte repede și foarte ușor și pe jos, până la Fontana di Trevi, care este probabil cel mai vizitat loc din oraș. Nu poți să vizitezi această fântână și să fie puțină lume. Nu contează sezonul, nu contează ora. Am încercat să merg și ziua, am încercat să merg și noaptea. Tot timpul este foarte multă lume aici. Deci nu cred că are rost să încercați să găsiți o perioadă mai liberă. Obiceiul, probabil știe toată lumea, arunci un bănuț pe spate, spui o dorință, bla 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 și tot așa. De la Fontana di Trevi, în aproximativ 10 minute pe jos, ajungi la Panteon, care este o clădire impresionantă. La fel este gratuită intrarea, dar e bine să vă uitați pe site-urile legate de aceste clădiri să vedeți până la ce oră sunt deschise. Care se vizitează, nu este permisă intrarea cu căciulă pe cap sau cu șapcă. E bine de știut chestia asta. Dacă ai vizitat toate aceste 3 locuri în prima zi, poți începe cu bisericile. Ce vreau să vă spun este faptul că în toate bisericile din Roma nu percepi intrare. Deci poți intra gratuit în absolut orice biserică. Nici măcar lumânările nu se plătesc, decât cele electrice, unde trebuie să bagi o monedă și se aprinde automat un beculeț. În schimb,
totul este gratuit. Fără probleme puteți intra în orice biserică, chiar în foarte multe au ușile închise, pentru că se mai țin slujbe sau eu mai știu, dar se poate intra fără a se percepe o taxă. Toate bisericile din Roma sunt impresionante ca mărime, ca picturi, ca și statui în interior. În toate bisericile veți descoperi statui sau picturi făcute de Michelangelo, Caravaggio, Rafael sau mai știu eu, alți pictori sau sculptori celebri italieni. Nu ezitați să le vizitați, mai ales dacă aveți timp de ajuns, adică dacă nu sunteți într-un city break, dacă stați o săptămână, cred că nu e o mare pierdere de timp să umblați prin oraș și să intrați în diverse biserici. Eu chiar am prins și duminica, am intrat și la slujbă, eram curios, n-am văzut niciodată o slujbă de tip catolic. Ce e de știut iarăși faptul că orașul este plin de fântâni și piețe. Sunt foarte multe fântâni arteziene, dar sunt și foarte multe fântâni acestea mici de unde vă puteți umple o sticlă cu apă. În cazul în care aveți o sticlă de jumătate de litru, apa este potabilă și cred că și scrie pe aproape toate fântânile care au și robinet. Nu cred că e permis în fântânile arteziene nu este permis să intrați, să vă bălăciți. Acum vă enumera niște piețe care chiar merită vizitate. Prima piață, eu aș spune că este, în afară de piața Spaniei, care v-am spus este exact lângă o stație de metrou, piața Poporului, unde în centru găsiți un obelisc destul de mare, care se numește obeliscul lui Ramses, și o fântână, normal, în toate piețele sunt fântâni, iar lângă această piață sunt și două biserici, foarte aproape de piață, sunt două biserici care în general se vizitează. Eu personal nu am putut să le vizitez pentru că erau în renovare. Următoarea piață care trebuie văzută, datorită faptului că are o fântână foarte mare și este oarecum un obiectiv turistic, se numește Fântâna celor patru fluvii, iar această piață se află exact în centrul orașului, se numește Piața Navona. Orașul vechi nu este foarte mare, am preferat să nu folosesc metroul pentru două stații sau stațiile sunt destul de scurte. Nu vă gândiți că între două stații cu metroul faci, nu știu, 10 minute, undeva la 2-3 minute maxim. Și pe jos, între două stații, faci cam 10 minute. Fără probleme, centrul istoric, cel care se vizitează, poate fi făcut pe jos, la pas. O clădire impunătoare, ce merită vizitată, este aceea care se află în spatele monumentului Vittorio Emanuel. Aceasta, la fel, după cum v-am spus, pentru a intra nu se percepe nicio taxă, deși veți vedea că intrarea este destul de îngustă, este pe o poartă, sunt gratii, este cineva la poartă care explică că nu aveți voie să stați pe scări, dar nu se percepe nicio taxă. Se poate intra, se poate urca până pe acoperișul acestei clădiri, dar pentru a ajunge până sus, la cel mai înalt nivel, trebuie să urcați cu un lift. Lifturile întotdeauna se plătesc, acestea nu sunt gratuite. Lângă această clădire, în schimb, este o mini parc, să-i spunem, un fel de, poate fi chiar considerat o grădină botanică, o grădină botanică mai mică. Aceasta se numește Palazzo di Venezia. Este foarte frumoasă, am intrat, în mijloc are o fântână arteziană destul de mică, dar vegetația este oarecum impresionantă, sunt foarte mulți palmieri, sunt foarte multe păsări care trăiesc în această grădină și dacă veți fi atenți, veți observa, cred că cu siguranță, și papagali care umblă, care zboară dintr-un copac în altul. Orașul Roma nu duce lipsă de ruine, sunt peste tot ruine care pot fi vizitate. Dacă sunteți iubitori ai pisicilor, probabil veți citi și despre Sanctuarul Pisicilor, care este undeva aflat lângă niște ruine, dar
Eu personal am văzut, cred că undeva la 4 pisici, n-am văzut mai multe. Din câte am înțeles, pisicile sunt toate sterilizate, sunt niște voluntari care au grijă de ele și încearcă să elimine aceste pisici semi-sălbatice, ferale, cum se numesc. Nu vă așteptați să vedeți ceva special acolo. Eu, dacă știam că sunt atât de puține pisici, chiar nu mergeam. Cel mai important lucru pe care doriți să-l vedeți ar fi Biserica San Pietro, care este cea mai mare biserică creștină din lume. Intrarea în această biserică se face o coadă destul de mare, pentru că intrarea este gratuită și se face un control asemănător celui de la intrarea în aeroporturi. Nu este permisă intrarea cu șapcă sau căciulă. În cazul în care vreți să urcați pe cupola ei, se poate urca, dar contra cost. Nu are rost să vorbesc despre asta în acest film. Pentru a intra în biserică, pentru a sta la slujbă, nu se percepe nicio taxă. Se poate intra fără probleme. Ok, acum să spunem că ați terminat cu vizitatul, doriți poate să vă relaxați. Pentru relaxare există cartierul Trastevere. Acesta este, din câte am înțeles, un cartier care era oarecum o parte mai săracă a orașului Roma. În schimb, acum a devenit un loc în care se întâlnesc, un loc în care se plin de restaurante, de genul restaurantelor trattorii, unde mâncarea este foarte bună, porțiile sunt destul de mari și prețurile sunt accesibile. Aici veți găsi peste tot oameni care cântă la chitară sau la diverse alte instrumente, sunt care cântă și la acordeon, sunt actori, mimi, clovni pe stradă, veți descoperi tot felul de artiști stradali. Străzile sunt înguste, nu sunt prea circulate de mașini, în general se plimbă tinerii. Duminica, din câte știu, se organizează și un târg în apropierea acestui cartier, un târg de vechituri, unde am înțeles că prețurile ar fi mai mici. Eu personal nu am fost interesat de aceste lucruri. În schimb, găsiți foarte multe magazine cu suveniruri. Din centrul Romei, în acest cartier, puteți ajunge trebuie să treceți Tibrul și acest lucru puteți face pe un pod care ajunge și pe insula de pe acest fluviu. Când vine vorba de mâncare, probabil toată lumea știe că Italia este vestită în privința aceasta, mai ales când vine vorba de paste și pizza, normal. Am preferat să nu mănânc exact în centrele turistice, pentru că știu cum este în România. Acolo de obicei nu se pune mare preț pe calitate, pentru că întotdeauna există concepția, adică în România există concepția aceea de e turist, vine o dată de 2 ori și după aia nu mai vine, așa că nu ne interesează. În Italia nu pot să spun că e același lucru, dar am observat că mâncarea este mai bună cu cât ești mai departe de obiectivele turistice. Pentru mine nu e prima oară când ajung în această țară, este prima oară, în schimb, când ajung la Roma. În cazul în care aveți întrebări legate de Roma, le aștept în comentarii și voi răspunde cât de repede voi putea. Dacă v-a plăcut acest clip, vă aștept să dați un subscribe, un like și un share pentru a-l vedea și alți oameni care poate vor să ajungă în acest oraș. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în partea a doua, unde voi vorbi despre obiectivele turistice care percep o taxă de intrare. La revedere!